Cu? Asta cu mormântarea. Cu popa? Asta cu popa, cu Maria? Dar nu-i bine, că e vorba aia de acolo. Da, nu se Zi. Nu se poate. Aia. A fost un om din Săliște, din Maramureș. Râu, cu pomea, cu copii. Bă, ce făcea rău? Într-o vreme a murit. După ce a murit, a vrut să-i spui o predică cât de rău a fost. E, dar un fișor de-a murit, s-a dus la spate la popa, părinte, să n-ai cap să pui predică rău de tata. Te plăcesc, dar să vorbești numai frumos. Gata, iau atât. Atunci o deschise o predică, atâta de bun a fost adormit un Domnul Ion, nu a fost om în sat mai bun și mai cu minte că s-o grijă de femei de copii. Femeia, nu vezi bărbatul meu, părinte, și că am eu rău. Taci, Marie, că fă bun la suflet. Atât, vai, părinte, ce eu n-am știut că ce bărbat bun am eu până am să mi-a spus mi-a ta, părinte. N-am știut. Nu-au gătat, masa au putut. Când a fost mai înapoi, popa s-a mulțumit frumos, că a făcut mormântare faină, frumoasă, tot. O, părinte, și asta-i pula, să vezi la 6 săptămâni, că am vreme să mă pregătesc. Vai, Marie, corăjoasă, eu nici n-am știut că ești atâta de corăjoasă până acum. Și s-au despărțit. Ioane, trebuie să dau